Bun găsit! Suntem la cel de-al 4-lea episod din Întâlniri Fericite. Aceasta a fost o acțiune pe care am început-o tocmai din dorința de a răspândi obiceiurile, oamenii, discuțiile și subiectele care pe mine mă bine dispun, care simt că mi umplu viața. Astăzi am un invitat de la care clar veți avea ce învăța, care inspiră și prin munca sa educă lumea să fie mai bună și chiar cred că face lumea un loc mai bun. A venit împreună cu soția sa, dar astăzi voi vorbi doar cu el, Dacian Pășcuță. Dacian, mă bucur din toată inima să fi acceptat invitația mea, mai ales că până acum n-am avut plăcerea să te cunosc, deși te urmăresc de o vreme, îmi place foarte tare activitatea ta din online și o să-ți spun cinstit, sunt de-a dreptul invidioasă pe activitatea ta din online. Știi că e reciproc? Mă bucur foarte tare atunci. În cazul acesta ne rămâne loc doar de simpatie, în niciun caz e o invidie pozitivă. Mi-am dorit dintotdeauna să-l cunosc pe Dacian Pășcuță, omul din spatele activității lui, în primul și în primul rând pentru că caut un tovarăș să văd tu cum trăiești atunci când, tu ce simți atunci când, știi? Okay. Toată această inginerie a omului care desăvârșește relațiile celor cu care lucrează, și aici când vorbesc despre relații mă refer la relația cu banii, relația de cuplu, ai niște puncte de vedere extraordinar de valoroase, inclusiv în relația cu copiii, lucru în care mă consider specialist datorită cursului Cresc, așa că am foarte multe lucruri de povestit cu tine și îți mulțumesc că ești aici. Mersi frumos pentru invitație. E o plăcere. Sunt curioasă, în primul și în primul rând, cum ai început activitatea de coach? Ce te-a adus aici? Wow, aș zice că fiecare decizie din viața mea m-a adus aici. Pentru unii părea disruptiv cumva, tot parcursul meu profesional, de la copywriting, la PR, la zona de business, consulting și într-un final spre zona de coaching, însă pentru mine a fost o cursivitate pe care eu am simțit-o fără hopuri și am simțit-o foarte natural, întrucât dacă ne uităm în spatele formelor pe care le-am enumerat acum, esența a fost aceeași dintotdeauna. Aș zice chiar de mic copil, în spatele a ce am făcut, căutam lucruri de esență pe care să le transmit într-un limbaj profund sau cu un mesaj profund, care în final să schimbe starea cuiva. Și asta am făcut când am scris poezii, asta am făcut în perioada mea de rap și rebeliune din adolescență, asta făceam prin copywriting, asta fac prin coaching. Și cumva am început activitatea efectivă prin 2018, dar cumva, mai ales pentru cei apropiați, părea ca o continuitate la ceva ce făcusem de multă vreme, așa, în întâlnirile informale. Am înțeles. Știi, îmi place foarte tare ideea asta și sunt captivată de faptul că ai făcut așa de multe lucruri. Îmi place lucrul ăsta când îl văd la oameni. Mi se pare că e un om deloc rigid, adică nu e cineva care se ține de un plan, poate chiar de planul părinților, dă tot ce poate să-l împlinească și rămâne acolo înghețat în planul respectiv. Îmi place că avem libertatea să ne schimbăm profesiile și văd că lucrul ăsta l-ai făcut cu lejeritate, de la omul care a scris poezii la omul care acum cumva lucrează cu convingerile, pot să spun cu mintea și emoțiile oamenilor, absolut, că în schimbare ești acolo. Povestește-mi un pic despre copilul Dacian, că sunt convinsă că și el a fost o constelație de pasiuni și de trăiri și de experiențe. De unde vine și ce făcea la 4-5 ani copilul Dacian? Copilul Dacian avea, după spusele mame mai ales, tendința să se joace singur. Ceea ce poate să pară ciudat pentru cineva care lucrează cu oamenii, dar cred că a fost exact ce am avut nevoie pentru a lucra cu oamenii. Zicea mama că ieșeam la joacă și mă întorceam cu jucăriile în brațe și ziceam eu nu mă mai joc cu copiii, eu vreau să stau singur. Pentru că ei nu sunt serioși în joacă, nu sunt serioși în joacă. Da. Și, mă rog, cumva spațiul ăla singur este cel pe care mi-l amintesc cel mai mult, în care exploram tot felul de lucruri. Țin minte că ai mei plecau la muncă
și mă lăsau cu cine se putea la vremea aia, printre alții și un unchi care venea de la schimbul 3 și dormea în timpul zilei. Și el cumva era cu grijă, ok, eu am grijă de copilul vostru, dar nu chiar. Dar se punea la somn, se trezea după masa și el mă găsea în același loc, la masa din bucătărie, desenând sau scriind sau făcând ceva singur. Deci ai fost un copil cu minte. Cu plusuri și minusuri, da. Ok. Cum au fost anii de școală? Școala am luat-o mai în serios decât era cazul. Clar, erai un copil care luai joaca în serios. Exact. Asta acolo aș putea să spun, sub influența părinților, la vremea aia era foarte puternic asta, să impresionez pe părinții mei și pe profesori până la urmă, pentru că mi s-a pus de devreme condiționarea asta că genial, că un copil care trebuie să facă ceva în viață și am acceptat imaginea asta acolo, însă n-aș putea spune că am învățat, ci doar prindeam de la clasă. Chiar aveam cumva o jenă, o rușine în special în fața tatălui meu, dacă mă uit în anii de generală, deja 5-8, când el prin meseria lui mergea în casele oamenilor și îi vedea pe alți copii că învață și se chinuie și tu nu vezi niciodată și cum poți să iei notele astea? Și cumva încercam să par că totuși m-am pregătit, dar eu nu mă pregăteam deloc. Da. Cumva căutai să dovedești rezultatul care ție ți era firesc. Exact. Trăiești asta astăzi? Adică ajungem la acest sindrom al impostorului despre care atât de mult se vorbește acum. Ai astăzi nevoia aia de a dovedi că ceea ce ești azi a fost lucrat și muncit mult? De multe ori. Și mă uit inclusiv când cu coachii din echipa noastră, când mie îmi vine mă prind repede de tiparul unui om sau văd 5 straturi mai departe, cumva, mai ales dacă primesc feedback-ul că eu n-am văzut asta sau cum ai văzut asta așa de repede, încerc să adaug elemente complicate în proces, ca să nu-i descurajez, că mie mi-a fost natural să văd direct acolo. Da. Apropo de această naturalețe, ce simți că a venit ușor în viața ta? Că a venit firesc? Zona asta de coaching, cum am zis deja, îmi pare că a venit natural și parcă vorba aia s-au aliniat planetele în sensul că au venit relativ repede clienți și chiar îi ziceam soției mele, Simina, că uneori, mai ales la începuturi, aveam câte un flash în care mă miram, stai un pic, 50 de oameni aici care mă ascultă pe mine, 50 de oameni care între ei sunt autorități, care au studiat mulți ani și mă ascultă pe mine, dar cum s-a ajuns la asta? S-a ajuns într-un mod atât de natural încât e ciudat de natural. Ce a venit natural spre mine în viața mea? Rolul de părinte a venit natural, neașteptat și totodată ca să-mi arate ceva ce n-am văzut pentru care eram pregătit de fapt. Relația a venit natural. Și cred că până la urmă lucrurile acestea care ne vin natural sunt un diamant pe care de multe ori îl descoperim și în munca pe care o facem cu oamenii. De foarte multe ori văd câte o sclipire la un om și îi spun asta și realizez că habar n-avea de lucrul acela. E oare dificil pentru noi să vedem bogăția naturală, în ghilimele, din viața noastră, până la urmă din îndeletnicirile noastre? Crezi că este asta? Crezi că ne e imposibil să ne vedem uneori cât de grozavi și cât de minunați, cât de bogați suntem? Nu e imposibil, dar este greu. Și dacă ne uităm la natura noastră animală, care vrea plăcere fără durere, plusuri fără minusuri, avem foarte ușor, odată ce experimentăm ceva pozitiv, să zicem, avem foarte ușor tendința să-l considerăm nou normal, adaptarea hedonistă. Exact. Da? Și atunci, practic, nu mă mai mulțumesc cu lucrul ăsta, pentru că natura aia animală va fi în mine toată viața și va căuta care e următorul lucru care lipsește, de fapt, în loc să mă uit pe ce există deja. Ce odată era lux,
ne uităm că acum e o normalitate și atunci ne ocupa foarte mult timp în minte, acum nu ne mai ocupă, că e naturalul și normalul lucrurilor. Și cred că e un exercițiu de conștiință să revenim la ce este. La ce este și să recunoaștem cumva viața, nu că este bună sau că este rea, ci să ne recunoaștem pe noi în viață și această, până la urmă, recunoștință, nu doar recunoașterea tot ceea ce este. Da, uite ce fain că au aceeași rădăcină. Da, exact, da. Sunt convinsă că ai niște practici pe care te țin pe linia de plutire atunci când te scufunzi. Uite, eu experimentez de multe ori treaba asta, am, cred că 4, o dată la trimestru, când spun, poate că ar fi bine să renunț la tot ceea ce fac, știi? Așa, de 4 ori pe an spun, acum chiar ar fi o idee bună să renunț la tot ceea ce fac. Și sunt curioasă, care sunt practicile tale? Prima dată vreau să confirm că și eu am asta. Nu știu dacă e de 4 ori pe an, dar e bun să măsor. Cred că de cel puțin 2 ori pe an am treaba asta. Practicile mele să-mi revin. Cea mai importantă, mă duc în natură, în pădure. Trebuie să fie pădure pentru mine. Acolo simt că descarc orice atașament pe care l-am și care a dus la acea depresurizare de nu mai vreau nimic, fiu lăsat sau prea plin sau orice ar fi, descarc acolo. O altă practică este să mă conectez la o idee, nici nu o pot numi meditație, deși e o formă de meditație. Da, e un exercițiu. Concret, cu o imagine concretă în care mi-amintesc că sunt un suflet nemuritor, adică chestia asta nu o să se termine vreodată, asta e credința mea, și că ceea ce experimentez acum e o experiență trecătoare prin care pot alege să îmbogățesc sufletul meu și sufletul lumii până la urmă, dacă tot nu se termină niciodată, e o îmbogățire reciprocă. Da. Și de câte ori reușesc să fac, nu doar mental, ci să mă conectez la această imagine, că nu are sfârșit, ca un ceas care se tot rotește, nu are sfârșit, experiența asta de acum îmi îmbogățește oricum, pentru că există, ea îmi îmbogățește sufletul. Dacă eu conștient reușesc să o leg de cum îmi îmbogățește sufletul, deja o pot duce într-o neutralitate recunoscătoare, de fapt. Da, înțeleg exercițiul, e foarte frumos din ce îmi spui și îi înțeleg bogăția, înțeleg ce ți aduce. Știi, scopul meu cu întâlnirea noastră, dincolo de a te învârti așa și de a te nu măsura și nici calcula, ci cunoaște. Îmi doresc foarte tare să te cunosc, dar eu cred că tu ești unul dintre oamenii care ești o resursă extraordinară pentru tinerii coach sau pentru cei care sunt acum la început de drum. Pentru că eu cred că ei au nevoie de comunitate și nu doar de comunitate, ci și de comuniune. Așa că o să duc discuția noastră în zona aceasta, în care vreau să te întreb dacă ai simțit că suntem prea mulți, că e prea multă psihologie, sunt prea mulți psihologi, sunt prea mulți terapeuți, e prea multă, o să forțez limba, vastitatea asta, știi, de oameni care fac același lucru, dar de fapt niciodată nu avem cum să facem același lucru pentru că suntem diferiți, avem instrumente diferite. Da. Așa că hai să delimităm spațiu. Crezi că mai e loc în lumea asta de psihologi, coach, terapeuți, șamani, nu știu? Cred că vor fi mult mai mulți decât în prezent și cred că se va ajunge într-o eră în care se duc multe joburi și oamenii își pierd sensul clasic și se vor naște tot felul de joburi și zone pe care nici măcar nu le putem concepe acum. Cred că partea de consiliere emoțională în vreo formă va fi atât de vastă încât se va ajunge ca la raportul sănătos între un manager și echipa lui. Un manager la 6 oameni. Da. Și cred că o să se ajungă la o formă de un coach, psiholog ce-o fi el, la 6 oameni. Chiar dacă nu vor fi cu titulatura,
dar să zicem și în familie vei avea pe cineva care să joace rolul ăsta într-o formă. Sau, nu știu, să avem inteligența artificială care o să preia o parte din lucrurile standardizabile. Deci cred că vom fi mult, mult mai mulți decât în prezent. Și este spațiu din plin pentru asta, că vindecare avem nevoie cu toții. Știi că exact asta este și perspectiva mea, că până acum am împins așa limitele, acum a științei, mi se pare că mai e foarte mult loc, dar am rămas restanți cu educația emoțională. Și am fost în martie la cea mai mare conferință în educație, în Dubai, prezenți acolo specialiști din toată lumea, școli, din universități. Am fost 3 oameni care au vorbit despre educația emoțională. Dacian, 3 oameni în condițiile în care au fost sute de speakeri. Și eu tot timpul când mă duc la adunări din astea mari, mă duc cu speranța că o să-mi dau seama cât de multe nu știu. E mare lucru cineva să-ți arate cât de multe nu știi. Și atunci m-am întors și am zis ok, trebuie să-mi ridic mânecile și să fac absolut tot ce pot, mai mult timp decât fac, pentru că în continuare nu știm de unde să apucăm educația asta emoțională. Când îți aduci aminte de tine, nu neapărat la începuturile coachingului, la începuturile tale, când a fost primul moment în care ai simțit că te sufoci în emoțiile tale? Adică așa, știi, ca și cum ai intra într-o cameră plin de tot felul de lucruri și să zici, ce naiba e aici? Habar n-am ce e în camera asta. Wow, ce întrebare faină! Nu m-am gândit vreodată la primul moment de conștientizarea. Să fi fost prima iubire, să fi fost... Am experimentat cu prima iubire asta, cu prima amăgire. Da, prima amăgire în iubire, da. Dar, bun, adăugăm și elementul de conștient. Adăugăm, de ce se întâmplă acolo. Exact, când îți dai seama ce simt și ce fac și ce trăiesc. Și de unde vine asta? Aș zice atunci undeva pe la 15-16 ani, în contextul social în care eram, adică oamenii cu care mă întâlneam și cărora le preluam stările destul de strong. Eu eram destul de pierdut încotro schimbul ăla adolescentin care e inevitabil și aș zice că acolo am avut printre primele momente în care am zis ok, oare ce-o fi cu camera asta plină? Mi-a plăcut imaginea pe care... Ce-o fi cu camera asta plină? Am eu vreo putere să schimb chestia asta? Nici măcar nu mă gândeam la soluții interioare. Sincer, mai mult la a schimba mediul, la a mă expune la factori din exterior care să-mi schimbe realitatea respectivă. Pe acolo. Bun, deci suntem într-un mediu în care suntem amândoi de acord că e foarte mult loc și bine ar fi să se antreneze, să se educe, să se specializeze oamenii în această educație a conștientizărilor și a capacității de schimbare a unei mentalități. Ajung colegii noștri și mai mulți, suntem și mai bogați în resurse. Și ai spus de această perioadă care mie mi se pare foarte fragilă, 15-16 ani. Nu există foarte mult ideea asta de coaching pentru cei foarte tineri. Sunt convinsă că o vezi necesară, nici nu te întreb asta, sunt absolut convinsă că o vezi. Tu te-ai gândit până acum să te duci în zona asta a tinerilor? Am și fost sau mă și duc la cerere, dar nu am investit în nișa asta special, pentru că eu cred că scopul meu este să pregătesc alți coach. Da. Aici văd cea mai mare valoare pe care o aduc în a mă multiplica pe mine. Și dacă mă duc înspre tineri, mă opresc din a face asta și mă opresc din a ajunge la mine exact oameni care poate au misiunea vieții lor să meargă special pentru tineri și atunci nu vreau să mă duc eu acolo doar pentru că este o nevoie, ci mai degrabă aș servi pe cine vrea să servească acelei nevoi mai mult. Da.
ce te face să îi ții în putere pe acești coach? Și nu e bine pusă întrebarea ce te face, ci cum reușești să-i ții în putere, pentru că munca asta este una grea. Pe mine m-a ajutat foarte tare psihologia, dar m-a și încurcat teribil. Pentru că ceea ce am descoperit în metode de coaching, în Theta Healing, a fost ceva ce nu avea niciun fel de susținere în educația mea. Și asta m-a făcut să mă lupt foarte mult cu spiritualitatea, m-am luptat cu Dumnezeu, m-am luptat cu intuiția mea, atât de mult m-am luptat până în momentul în care m-am epuizat și m-am îmbolnăvit. De acolo încolo a fost munca mea cu mine, fără nimeni, în afară de ghidarea tot ceea ce este. Dar tu care antrenezi coach, cred că lucrezi așa, ești la masa rotundă cu arhanghelii, cu îngerii, cu conștiințele înalte și cu bunul Dumnezeu. Cum îi ții pe oamenii ăștia atunci când dau ei de greul lor personal? Pentru că te trezești și zici, știi, eu eram bolnavă de cancer și îmi veneau oamenii și cereau să lucrăm în terapie pentru faptul că erau bolnavi de cancer. Și mă uitam și ziceam, Doamne, pe bune, asta e o glumă sinistră, adică nu poți să faci asta. Și te trezești în coaching, că-ți vin oameni care îți arată exact ceea ce ai tu, nefericirea ta, nesănătatea ta, nebucuria ta. Zice, îmi fac picioarele, eu mă duc acasă pentru că n-are sens. Uite, cum să vin eu să-i spun omului ăsta cum să se descurce când eu însumi sunt așa. Dar la tine este și mai greu pentru că tu îi ții pe oamenii aceștia care sunt acolo la muncă. Cum faci asta? Odată nu simt că îi țin eu. Efectiv, simt că cel puțin în echipa actuală pe care o avem sunt oameni minunați care se țin ei și au arătat setea să facă asta. Sunt convinsă totuși că îți spun, îți mulțumesc, Dacian, pentru inspirație, pentru că mă ții în ghilimele, adică mă susții. Da, asta avem. Avem un spațiu de susținere, avem întâlniri periodice, avem raportări de ce se întâmplă cu clienții care ajung la ei prin noi. Sincer, cred că ține foarte mult de a aștepta, nu doar a recunoaște, a aștepta că orice client care ajunge în fața mea o să reflecte o parte neiubită din mine. Deci eu am o vorbă și zic că nu poți să atragi un client pe care nu-l poți ajuta și în același timp nu poți să atragi un client care nu te poate ajuta. Hai, mai spune o dată asta cu reflectă o parte neiubită din tine. Ok. Dezvoltă-mi un pic. Care e viziunea ta? Cred că toată lumea, fiecare individ are toate trăsăturile umane, conține tot ce conține sinele cu S mare, dacă vrem, doar că avem, dacă e să ne raportăm la psihologie, părți pierdute ale sinelui, respectiv măști pe care le-am construit despre noi și atunci orice mască spune că eu sunt într-un fel și neg că nu sunt și opusul. Da. Cu cât am mai multe măști, cu atât am mai multe negații despre mine, dar acele lucruri sunt în mine, fie că-s latente, fie că-s dormitânde, fie că-s reprimate, fie că fac tot posibilul să le machiez, să le ascund, dar ele sunt acolo. Și cred că de vreme ce toată lumea are toate trăsăturile, vor veni clienții care să scoată la suprafață tocmai acele lucruri pe care eu încă nu le-am gestionat la mine sau și dacă le-am gestionat, există un următor nivel la care nu le-am gestionat. Da? Mă întreba unul dintre coach, păi cum adică, cum vine dualitatea asta, că nu pot atrage un client pe care nu-l pot ajuta, deci am rezolvat problema aia la mine, știu despre ea, dar totodată nu pot să atrag un client care nu mă poate ajuta, adică n-am rezolvat problema aia la mine. Simplu, dacă te uiți la teama de a dezamăgi, să zicem, da? O mai ai cu părinții tăi? Nu. Bun, dar acum, pe cine ți-e teamă să dezamăgești? Pe clienți sau societatea sau partenerul sau vreo autoritate din domeniu ți-e teamă să o dezamăgești. Deci doar se mută problema și atunci clientul, chiar dacă vine să lucreze pe mama și tu nu mai ai la nivelul ăla aceeași provocare, el reflectă propriul tău nivel unde ți aduce lecții de iubit. Și
și în același timp îți confirmă că, uite, nu mai e la mama. Corect. Deci ai primit cumva lecția pe care ți-a adus-o. E foarte frumos. Acum vreo 10 ani îmi spunea Vaiana Stibel, când eu îi spuneam, eu nu voi preda niciodată Theta Healing, nu cred în metoda ta și am venit doar să văd că nu ești un guru îmbrăcat într-un cerceaf alb care predică tot felul de prostii. Și ea mi-a spus, honey, you will teach. Și eu mă luptam din răzputeri să-i spun că nu voi preda și ea mi-a spus, ba da, vei preda pentru că ai foarte multe de învățat. Și mi-a rămas ideea asta că predăm cât avem de învățat și probabil că și suntem așa la săpat în conștiința oamenilor cât avem să descoperim ce se află în camera aia despre care vorbeam. Așa că suntem cumva aici, dincolo de titulatura de psihologi, de terapeuți, de lucrători în spațiul cosmosului minții omului, suntem împreună la lucru, doar ne schimbăm salopeta. Acum sunt eu expertul, acum tu lucrez eu pentru tine, după care vei fi tu expertul poate într-o altă arie și tot așa. Crezi că lumea de mâine, datorită deschiderii noastre către a ne face bine în toate aspectele, crezi că va fi schimbată din cauza asta? Schimbată va fi, mai bună mă feresc să zic. Să știi că și eu am avut rezervă să te întreb dacă va fi mai bună, dar va fi schimbată, cu siguranță. Suntem așa, să urcăm un prag, să facem o scăriță. Da, va fi cum e nevoie să fie, pentru că uneori uităm chestia asta. Dacă avem o perspectivă și spirituală asupra vieții, tot uităm că vine inteligența artificială, ne robotizăm, ne degradăm ca societate. Bun, dar e într-un cadru spiritual care dintotdeauna știe ce face și evoluează. Dacă ne uităm, dacă ar fi să zicem o singură constantă a Universului, a fost evoluția. Și atunci nu are cum să fie, deși e îmbrăcată în haine de involuție, cu siguranță este ce avem nevoie pentru evoluție. Da, corect. Unul dintre autorii mei preferați în momentul actual este Alexandru Stermin. Nu știu dacă l-ai citit pe Alexandru. Este absolut fantastic omul acesta. Îmi place foarte mult cartea aceasta ultima a lui, Căzuți din junglă, ți-o recomand din toată inima. Și el spune că până la urmă virusii ne-au dus mai departe, asta făcând așa o paralelă cu pandemia pe care toți am trăit-o ca un dezastru. N-a fost deloc drăguț, am fi putut să o ocolim, dar totuși nu putem, pentru că viața mare are un plan cu noi și, apropo că ai spus tu, singura constantă este evoluția. Singura constantă, după mintea acestui biolog și scriitor fantastic, este că a mai venit câte un virus care a mai modificat câte ceva, care ne-a făcut să mergem mai departe. Acum o să vadă ăștia care vin după noi ce anume a modificat virusul ăsta și ce s-a întâmplat, dar îmi place foarte tare punctul ăsta de vedere de lăsare în viață, nu neapărat relaxare, dar să te lași în viață, că știe viața unde să te ducă. În același timp, nu vreau să-mi pierd o idee. Îmi place foarte, foarte mult faptul că te-ai implicat și te dedici dezvoltării acestui domeniu. Nu te-ai închis într-un turn, ești un coach foarte bun, ești un om cu notorietate în piața aceasta. Nu te-ai închis într-un turn să ai tu cei mai mulți clienți, pe toți, așa? Și, iată, vezi, am o confirmare că mă impresionează lucrul ăsta la tine, ci te-ai dus să înveți oamenii de cum să fie buni și mai buni și foarte buni în domeniul ăsta. De unde îți vine asta? Aș zice că a fost un moment de saturație prima dată, când mi-am dat seama că aveam rezervate sesiuni pentru 3 luni în avans și mi-am dat seama și urmau niște contexte de expunere, precum e și interviul ăsta, și mi-am dat seama că stai un pic, încotro. Adică dacă acum, când pagina noastră e micuță, e acolo, e aproape ca un turn în care ne-am închis, da? Când o să fie de 10 ori, de 100 de ori mai mare, ce o să facem? O să punem clienți pe 10 ani de acum încolo și nu mi-am făcut credit la bancă, dar am rămas rob la... Da. Și până la urmă ai o problemă astăzi, nu peste 3 luni. Stai un pic.
Nu ți-ai făcut credit la bancă? Hai să încheiem toată treaba asta. Nu, am un credit la bancă, dar, okay. dar adică nu sunt cumva, am o reticență la ideea de am vinde timpul. Am vinde timpul, da. Deși asta fac până la urmă, dar cumva nu rezonam cu ideea unei vieți întregi în care să-mi vând timpul de acum pe nu știu când. Doar pentru că oamenii mă voiau pe mine, că eu eram interfața și pe mine mă citeau. Și am zis, stai, e plin de oameni care fac treaba asta mai bine decât mine. Poate n-au instrumentarul, n-au structura, n-au contextul, n-au o interfață ca mine care să și scrie bine sau să-și asume hate. Da, exact. Așa? Și atunci hai să fiu eu vocea asta pentru ei și așa pot să și ajut oamenii, pentru că de fapt aici e punctul la care răspund la întrebarea ta. Când au venit oamenii și au zis, mă doare acum, și am zis, efectiv, nu mai pot da timp nici de la familie, dar peste 3 luni te aștept. Da. Am zis, ok, bun, gata cu modelul ăsta. Și de acolo, pur și simplu, iar s-au aliniat planetele și am văzut că parcă universul stătea cu mâinile în sân și aștepta oare micuțul ăsta când se prinde și el totuși că nu e despre el și despre câți clienți are. Mi-ai dat o lecție foarte, foarte importantă acum. Eu trăiesc dezamăgirea asta continuă de mine când oamenii îmi spun, te rog, acum, și eu spun, acum nu mai am timp. Eu am și credit la bancă și sunt și antamată până în octombrie, deci timpul meu este vândut. Mă duc în 2 direcții. Prima, asta în care îți spuneam că sunt prinsă în capcana pe care mi-am creat-o singură și sunt convinsă că sunt foarte mulți ca mine. În breasla mea, îți dai seama, am colegi, prieteni, o grămadă de oameni care fac ceea ce eu fac și asta îmi spun. Eu caut cu disperare să ajung la un psihiatru pentru a-mi trimite clienții din terapie la psihiatru. Sunt câteva situații în care avem nevoie de sprijinul unui psihiatru și ăia sunt tot așa, da? Bun. Deci, odată mă duc în varianta asta, vreau să mai obțin niște informații de la tine și să găsesc o soluție, măcar pentru mine, dacă nu și pentru alții, sunt egoist acum. Și în a doua, știu că tu ai un curs despre bani. Da. Un curs la care data viitoare când îl faci, eu voi fi în sală sau în online sau unde vei fi tu. Am și eu un seminar despre bani pe care l-am făcut din nevoie, adică aveam o relație atât de proastă cu banii și am lucrat vreo 9 luni de zile pe relația asta cu banii și am zis ok, hai să dăm mai departe. E un curs pe care tot timpul l-am făcut cu foarte mult succes, am niște povești foarte faine despre asta, dar nu știu dacă tu pățești să faci un curs mișto și oamenii să-ți spună wow, extraordinar și asta mi-a schimbat perspectiva și așa. Și eu din timp în timp tot rămân și mă uit așa și zic, bă, dar oare ce-or fi înțeles oamenii ăștia? Ia să mă uit și eu la înregistrare, că mie nu-mi iese, știi? Așa că mă gândesc să vin la seminarul tău despre bani. Și hai să începem cu asta. Nu ai credit la bancă. Ai un credit la bancă, așa. Ai o viziune legată de asta? Ai o credință? Ai o politică în sensul ăsta? Da, mă uit comparativ la mine adult și eu copil și mă uit cu câtă prezență gustam viața și stau și mă întreb de multe ori ce Dumnezeu le împiedică prezența, că nu sunt același om, am mai multe instrumente, am instrumente acum și ce împiedică prezența? De ce mi-a 2 zile să intru în parasimpatic? De ce nu pot acum? Acum. Și printre elementele pe care eu mi le-am pus pe o listă, se află și asta. Atunci când ți-ai vândut deja viitorul în vreo formă. Acum asta nu înseamnă musai, poate să sune urât asta cu vândut viitorul, poate să însemne inclusiv că mi-am propus să iau o anumită diplomă. Da. Și atunci eu deja acolo mă gândesc, la premiul ăla nu mai trăiesc în prezent. Sau că am programări pentru următoarele 3 luni și atunci eu știu că nu mai am nicio libertate în timpul ăla, nici măcar să mă îmbolnăvesc, n-am libertate. E vorba aia românească, n-am timp nici să mor. Exact. Și atunci am zis că cu cât
reușesc să reduc mai mult vânzarea viitorului, cu atât mai bifez un punct care mi ajută prezența. Da, foarte fain. Da. Și atunci înțeleg de ce, cumva din perspectiva asta am răspuns și la una și la cealaltă, dar să știi că tot nu știu ce să fac, știi? Nu cred că sunt atât de capabilă ca tine să trăinuiesc cu oameni și să-i ajut să facă ce fac eu, pentru că unul dintre lucrurile pe care în psihologie există e că nu poți să educi pe nimeni să facă așa, adică trebuie 7 ani de muncă, trebuie 12 biblioteci, trebuie, știi, ori în coaching voi aveți niște instrumente extraordinar de, nu doar practice, dar valoroase de-a dreptul. Și mă uit la părinții coachingului, știi? Și îi văd și pe ăștia că nu vin din PhD, doctor, nu știu ce, dar ceea ce au creat, știi, vorba aia din Biblie, după darurile lor îi vei recunoaște. Mă uit la ceea ce au creat și zic, e ceva acolo. Așa că te felicit încă o dată pentru perspectiva asta de a ajuta oamenii să devină buni și foarte buni în ceea ce fac. Și mi se pare că ridici o biserică cu treaba asta, nu doar că nu-ți vinzi tu viitorul și îți trăiești prezentul, dar reușești așa să crești o comunitate de oameni care la rândul lor pot să crească o altă comunitate de oameni. Dacă te pot ajuta cu ceva, tu doar fă treaba asta ca să fiu eu sigură că lumea fiică mi va fi una mai bună, știi? Da, facem tot posibilul să creștem conștiința, să reducem rănile și impactul lor, sau inclusiv să reducem vârsta la care ne prindem, ne luăm frâiele vieții în propriile mâini. Asta chiar e un gol foarte mișto, să-ți propui să reduci vârsta la care te prinzi. Te rog. Mă interesează foarte mult proverbul ăsta, cred că e scandinav, cu nu-i dă-i pește unui om și îl hrănești o zi, învață-l să pescuiască și l-ai hrănit o viață. Și cumva sper că toate eforturile mele se duc nu doar spre a-i învăța pe alți coach sau a-i pregăti sau a le da un instrument în plus psihologilor sau cine ajunge la noi, ci îmi place să cred că toate eforturile noastre merg pentru fiecare participant de la un curs de-al nostru să poată să-și fie propriul coach în cel puțin 80% din cazuri. Ne-am dat seama că nu e realist să poți rezolva orice singur, că unghiuri moarte și altele, dar în majoritatea cazurilor să nu trebuiască să te gândești, îi scriu lui Dacian sau îi scriu lui Cutărescu și o să-mi zică peste o lună, 3 luni. Și acum să pot să am o chestie matematică care, cel puțin în 80% sau cu 80% efect, să funcționeze acum prin puterile mele, să nu mă mai subordonez încă o dată unui salvator sau cum îl portretizez eu. Fă-mi o listă de 3 weekenduri, adică 3 cursuri la care cei care ne urmăresc pot să participe și să aibă acest 112, înțeleg eu, pe care îl pot și îl pot apela și să răspundă tot ei, știi? Care ar fi 112 din programele voastre? Ok. Programul nostru de bază, în care predăm și metoda de lucru, de la A la Z cumva, dar de bază, noi l-am numit De la blocaj la libertate emoțională și îl avem în ediția viitoare pe 10-11 septembrie, online, 2 zile full, de dimineață până seara, în care lucrăm pe un tipar, o provocare a fiecărui participant, ca să ne prindem care este. Fiecare participant are un call înainte cu un facilitator, care nu e nimic altceva decât unul dintre coachii din echipa noastră, și avem repartizat un astfel de facilitator la fiecare 3 participanți ca să-i și ajute în timpul celor 2 zile. Deci ne prindem în acel call care e tiparul, de unde, care e sursa provocării, îi dăm omului o temă, el vine cu ea pregătită și facem
teorie, practică, iar la final facem un wrap-up în care le explic și de desubturi ale metodei ca să poată după aceea să replice în viața lor. Deci cumva îi și drogăm, dar le și zicem ce le-am dat. Exact. Da, le și zicem cu ce. Grozav, îmi place grija, o să o numesc grija asta de om, îmi place colul ăla de dinainte și înțeleg de ce spui că e un program în care chiar e așa cum îi spune, de la blocaj la libertate emoțională. Bun, ăsta e unul de la A la Z și cred că ar fi minunat să se înceapă cu ăsta. Da, mai ales că noi ulterior vrem să-i favorizăm să nu fi fost un weekend de vindecare sau cum lor numi, ci să fie un stil de viață și introducem într-o comunitate a absolvenților unde cel puțin timp de un an au câte un webinar lunar gratuit cu toată comunitatea în care eu le predau de desubturi ale metodei. De exemplu, luna asta am avut despre cum lucrăm rușini sexuale. Wow, super! Da, și atunci sunt nișate, sunt teme specifice pe care de obicei ei le votează, în care pot să înțeleagă și mai mult că, bine, nu e o metodă care funcționează doar pe frică sau pe cine știe ce, ci pe efectiv orice din viața mea pot să trec prin metoda asta, să am 80% din efect singur în 80% dintre situații. Da. Deci e clar că pe ăsta le recomand să fie primul la care Și înțeleg vin. și de ce, că sunt multe instrumente acolo și de-a lungul timpului, nu doar în alea 2 zile, cum spui tu. Da. Bun. Așa. Cu ce continuăm? Continuăm cu cel financiar, de care ai zis, care e gândit un pic diferit, în sensul că e întins pe 6 săptămâni, adică 6 seri de joi sunt acum, pe care o să-l avem în octombrie, nu mai știu exact data de start, dar se numește Wealth Transformer Program și se găsește pe site-ul nostru ușor, e acolo. Pe dacianpășcuță.ro .com. dacianpășcuță.com. Bun. Așa, mersi. Programul ăsta l-am gândit un picuț mai avansat, de asta iar revin la recomandarea principală să vină la celălalt curs, pentru că am condiționat. Să poată să vină la ăsta doar cei care vin la metodă. Și te înțeleg perfect. Te înțeleg perfect pentru că nu e același efect. În momentul în care ai înțeles, o să spun așa și poate sună grandoare, filozofia, dar este o tehnică, e o metodă și mai e încă un lucru foarte important. Când mergi și lucrezi despre bani, Doamne, este cumplit, deși zici, relația cu banii, ce e așa de intim. Este foarte intimă relația cu banii, foarte intimă. Ori eu dacă nu știu cum să fac față emoțiilor mele, eu dacă n-am schimbat ceva la mine și nu am experiența să fi lucrat cu mine, mă catapultează subiectul ăsta într-un disconfort din care o să plec și o să zic, vai, este groaznic cursul ăla lui Dacian, că uite ce mi-a provocat, am făcut alergie. Te înțeleg perfect, da, și e important să știm să lucrăm cu noi până când ajungem să lucrăm cu banii. Exact asta am experimentat prin trial and error până la urmă, pentru că a fost un curs public și am observat că feedback-urile pe care le-am primit au fost de la oameni care au fost întâi la metodă, la celălalt curs. Și am zis, care o fi faza? Care o fi faza? A fost prea mult, prea intim, prea intens pentru cei care au fost la primul contact cu modul meu sau filozofia mea de lucru. Și atunci am zis, bun, atunci condiționăm pentru că de fapt noi îi ajutăm prin asta să aibă mai multe rezultate. Nu contează că nu avem grupa completă, nu mă interesează mai degrabă ca cei care vin să devină ambasadori ai acelui curs. Corect. Din nou îmi place ideea asta și o înțeleg absolut perfect. Rezolvăm și treaba cu banii, am acoperit și creditele în alea 6 săptămâni, unde mergem mai departe? Mergem la relații, unde avem cursul Relații Conștiente, care are un twist. Deși și la celelalte cursuri am folosit pluralul, programele noastre, cumva eu sunt speakerul principal, dar este și Simina care mă completează, mă temperează, se asigură că, adică ea e acolo senzorul meu de parcare, de care am nevoie din plin când o iau pe câmpii sau când zic ceva și știu că poate nu e adevărat în viața mea, nu mai pot să zic, trebuie să fiu autentic 100%. Și mă ajută maxim asta. Și are completări foarte valoroase acolo unde, în special
devin eu prea mental sau prea tehnic sau n-am cules cu adevărat reacțiile oamenilor și era nevoie de un extra exemplu. La relații conștiente deja se împarte tortul nostru se împarte în două, în sensul că este și ea trainer în curs, care e tot un curs de 2 zile, cu multă practică. Pe ăsta l-avem în noiembrie, dar nici la asta nu mai știu data exactă când o să-l găsim pe site. Așa, este pe site, care este cursul la care, cred că ăsta e, cursul de la care primim cel mai mare procent de recenzii. Deci nu sunt cele mai multe cantitativ, dar sunt cele mai multe procentual per participanții totali pe care am avut. Ceea ce ne bucură, că înseamnă că e ceva fain acolo. Da, clar. Unde am combinat mai multe sisteme și practic majoritatea dintre cei care participă aleg să vină și cu partenerul. Ceea ce cred că este în sine un foarte mare câștig. Evident, da. Că atunci vorbesc aceeași limbă, da? Sau mă înjură pe aceeași limbă. Exact. Adică stau seara la cine, mă, lasă-l încolo acum pe dacian ăsta, lasă că facem noi cum știm și vedem mâine. Dar măcar știu cine e dacian, știi? Da. Da, super, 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 super. Deci avem de la blocaj la libertate emoțională, avem relația cu banii și avem relații conștiente, unde apare și Simina și înțeleg că este important să fie acolo, dincolo de valoarea pe care ea o aduce ca și profesionist, dar faptul că sunteți voi doi acolo, cred că și încurajează participanții să vină împreună. Asta e așa o chemare, poate, subliminală. Da, plus să vadă cumva și să vadă bărbații. Poate sunt bărbați care nu primesc feedback de la bărbați și atunci primesc de la Simina. Da. Poate sunt femei care nu primesc feedback de la bărbați, da, și atunci rezonează cu Simina. Deci e o completare într-adevăr deosebit de valoroasă faptul că facem împreună acel curs. Mă și bucur așa, știi, nefăcându-l încă, mă bucur că v-a venit ideea asta să-l faceți împreună. E grozav. Am experiența asta de a lucra împreună de la fiica mea. Noi facem împreună tabăra mamă-fiică de mulți ani și exact cum spui tu, știi, acolo nu te poți duce în tabăra mamă-fiică să spui eu sunt o mamă exemplară și fac și dreg, că e acolo copilul și mamă, bați câmpii, știi? No, e foarte frumos că genul ăsta de autenticitate cumva hrănește dincolo de orice putem noi să aducem și cumva și aliniază așa întregul grup, întregul program, dă o vibrație a ceea ce se întâmplă și oamenii vin pe vibrația aia. Exact. Sunt convinsă că se întâmplă așa. Da, și chiar că într-adevăr unde sunt mulți, puterea crește. Bun, avem 3 programe, de aici încolo zici că ne putem... Mi-a plăcut cum ai spus, 80% din probleme în 80% din timp. Și cu 80% din efect, să zicem. Da, că poate nu da, aștept de la mine să trec de la un resentiment intens la profundă recunoștință pentru ce experimentez. Corect, corect, așa este. Da, îmi place și realismul ăsta pe care îl permiți participanților tăi. Eu făceam o greșeală acum vreo 8-9 ani, știi, când m-am apucat de predat cursurile de Theta Healing, pe care totuși m-am apucat să le predau și făceam greșeala asta și spuneam asta aplicat, n-ai cum să nu ai efect, doar că oamenii pot să nu aibă efecte. Noi suntem niște ființe care ne răsfățăm uneori sau care cunoaștem nefericirea mai bine decât fericirea și normal uneori să aleg ceea ce cunosc. Și m-am prins târziu de treaba asta. Am zis, de multe ori asta s-ar putea să fie pastiluța perfectă, da, nu tot timpul. Am remediat-o ulterior. Să știi că și eu sufăr de asta și uneori sunt vehement și mi se pare că nu ai cum să nu, doar să vrei, dar nu, mai ales într-un moment în care cineva e down, mi se pare viol să aștepți de la el să lucreze atunci. Da, ai perfectă dreptate și m-am iertat pe mine pentru stângăcia asta, pentru că, desigur, am experimentat-o în viața mea și atunci am zis, hopa, stai că să fim la egal, știi?
Sunt multe lucruri pe care vreau să te mai întreb. Multe. Adică, nu știu, o să vedem reacția celor care se uită la noi. Dar spuneam că îmi place foarte mult activitatea ta în online. Eu sunt o răsfățată, nu reușesc să cred atât de mult în online încât să-i dau cezarului ce al cezarului. Și mă uit pe de altă parte la tine și la oameni care fac o activitate grozavă în online și îmi place foarte mult ce transmiți. Foarte mult. Cred că e foarte valoros ce transmiți și în instrumente pe care le consider foarte simple. Adică nu cred că e foarte complicat felul în care faci. Dar totuși, te enervează să fii prezent non-stop în online? În ultimul an nu cred că m-a enervat vreodată. Sau poate. Am mai avut momente în care am avut hate gratuit. Nu, da. Da, gratuit. Dar, mă rog, dacă m-am atacat, n-a fost gratuit. Înseamnă că l-am meritat. Dar cred că alea mi-au mai rămas uneori, că mai nou nu prea am mai avut asta, cum ziceam, în ultimul an și am primit hate o grămadă în ultimul an, dar nu m-am mai atacat ceva, am schimbat în mine. Până la urmă au dreptate oamenii, cu orice ar spune despre mine. E pseudoștiință ce fac într-o oarecare măsură. Psihologia însă și o pseudoștiință. Da, exact, da. Omul e o pseudoștiință, dacă să ne uităm. Dar în afară de asta, nu, chiar aveam o discuție cu Simina la un moment dat, că îi ziceam, știi că ăsta e printre ultimele concedii în care nu te recunoaște lumea, da? Apropo de faza ei de la grădiniță pe care o povesteam înainte de înregistrare. Și zicea, zic, eu sunt ok cu asta. Eu nu sunt încă ok, că parcă nu mai am intimitate. Pentru mine, nu știu, am depășit granița asta cumva, parcă la pol extrem opus față de copilul de aceea în care se juca singur la masă, mi-au jucăriile și plec, parcă acum nu, toate jucăriile mele sunt și ale altora și nu am nicio reținere cu asta. Deci nu mă enervează, îmi place, uneori mă frustrează faptul că nu reușesc să transmit tot ce aș vrea printr-o postare, articol, video, ce-o fi el. Vorbești mai puțin bine decât scrii? Da. Asta cred și eu despre mine. Da, și asta o consider o limitare și simt că exact frustrarea este emoția pe care am identificat-o și la mine, pentru că timpul meu e vândut deja, cum ți-am zis, până, cred că acum în septembrie am niște locuri și în momentul acela zic, păi eu stau aici și fac reels-uri și toate invențiile astea pe care voi le-ați făcut, dar eu am de lucru acum și reacțiile din online sunt totuși necesare și eu stau să mă întreb, dar pentru ce naiba sunt necesare reacțiile alea din online? În punctul ăla sunt. Te-am întrerupt, dar te întreb, îți pun încă o întrebare în mijlocul întrebării inițiale. Oamenii tăi pe care îi antrenezi în a fi coach, lucrați pe asta? Aveți treaba asta, frustrarea asta? Frustrarea asta de a crea content? De a crea content în condițiile în care tu ești ocupat, mâinile tale sunt în aluat. De ce să le scot să fac ceva pentru alți oameni care, nu știu, eu sunt ocupat cu ăștia care sunt aici? Nu am înțeles neapărat întrebarea. Dacă te referi la eu să creez content pentru ei? Nu. Mă întrebam dacă ei au această frustrare că trebuie. Știi? Da. Să creezi content, să lucrezi cu oamenii, să-ți vină idei noi pe care să le pui în content ca să nu spui aceleași lucruri pe care toată lumea le spune. Să faci o postare, să ai și o poză drăguță, trebuie să ai și o poză drăguță neapărat, pentru că dacă are poză se citește, dacă nu. Da. Plus că smulgi poate un like, două mai multe dacă ai o poză drăguță, dacă doar ai scris un text, vai, prea lung, Georgiana, prea lung. Și tu primești feedback-ul ăsta. Da, asta aș putea să spun că aproape toți dintre ei au provocarea asta de a genera content, mai ales că e foarte ușor să se compare cu ce facem noi. Orice facem noi, eu am scrise deja, undeva între 5 și 600 de postări care rulează.
Da. Care odată pe an tot o să ajungă să fie postate. Și ei se uită că, mă rog, lumea se uită în general, că ai atâta content, când stă Dacian să scrie? Dacian n-a mai scris, am scris un articol săptămâna trecută. În rest, totul este repostat, reutilizat, preluat de către colegi dintr-un curs unde eu am zis chestia respectivă. Deci am redus destul de mult nevoia de timp săptămânal petrecut în asta, pentru că ar fi... Nu l-am, e timp pe care nu l-am. Dacă l-aș avea, mi-ar plăcea să creez content. Dar acum o mică steluță, mi-am amintit că m-am enervat în ultimul an și mă enervez constant pe reel-uri. Când ai folosit cuvântul reel-uri, atunci... Te înțeleg, fratele meu, te înțeleg. Da. Și motivul este fix cel pe care ți-l descriam, și anume că mi se pare că în 20 de secunde sau cât stau acolo, nu am cum să explic o idee fără ca cineva să o izoleze și să o distorsioneze și să se lege de ea în diverse feluri. Da. Cunosc foarte bine chestia asta. La un moment dat eram la o petrecere și o amică a venit și mi-a spus direct, m-a întrebat, soțul tău este milionar? Și mi-a zis, din câte știu eu, în 18 ani de căsătorie, mie nu mi-a zis nimic despre asta. Dar de ce mă întreb? Pentru că, uite, acolo în colțul ăla, zic unii, Georgiana cu fericirea ei, bărbatul e milionar, acum ce probleme să aibă Georgiana în viața asta? Știi? Apropo de cum e o chestiune dintr-un context, dintr-un reel, dintr-un articol, din ceva și tragi o concluzie și asta este. Dar lucrul ăsta se întâmplă, mie mi se întâmplă la rândul meu să-l proiectez asupra altora, adică știu cum se face, da, de la nivel personal, așa că mi se pare firesc. Da. Am trecut și prin, iată, curiozitatea asta și sper să fie cel puțin un subiect de hăhăială și pentru coachii care se uită la noi acum, știi, să zică, uite mă, trăiesc și ăștia, hai, ne ridicăm mânecile. Ei știu, noi facem tot posibilul chiar să ne spălăm rufele în fața lor și să, într-un fel, să o facem ca și cu familia. De-a dreptul. Da. De-a dreptul, da. Da, cred că e valoroasă și asta. De câți oameni suport are nevoie un coach ca tine? Dar asta nu înseamnă că e un coach. Doar eu, pot să zic eu. Doar tu, da. Așa. Tu cu limitările tale, așa. Știi, ca să te punem într-o penumbră. Bun. Păi, o am pe Simina care, sincer, e 5 oameni. Pe bune, da. Da. 5 oameni, dacă ar trebui să-i plătesc. Da. Așa. Știu, o florărie foarte faină, deci, sincer, non-stop, mi-e prietenă patroana, deci vorbim după. Bun, da. Așa. Deci 5 oameni. Așa. Plus mai avem încă 3 oameni. Unul care ne ajută full-time și 2 care ne ajută prin colaborare part-time. Da, diverse, e un volum diferit de muncă pentru fiecare dintre ei. Deci, 8 oameni. Plus faptul că mai ocup eu diverse roluri. Că dacă aș fi doar în rolul de coach, ar fi, oh my god. Dar ocup și content creator, ocup și marketer câteodată foarte puțin business development manager, trainer. Aș zice că mai mult stau un trainer decât stau un coach. Ca roluri. Da. Toate astea sunt roluri, nu pot să mă gândesc pentru cineva care e doar coach. Exact, ce ar însemna, da, ce ar însemna. Citeam acum un an de zile un articol despre pot să zic, colegă de-a noastră, care mulțumea echipei de nu știu câți oameni și bonei și părinților care s-au dedicat complet muncii ei și soțului care este tot timpul în jurul ei și eram în telefon cu editoarea cărții mele și spuneam, Alice, sunt cu minus 8 oameni departe de succes. Ăștia 8, dacă îi găsesc, a mea e calea. Dar este foarte important suportul în munca aceasta și suportul de acasă cred că este esențial. Și am uitat să adaug ceva, scuză-mă ca să nu uit aici. Avem 2 perechi de părinți minunați care ne ajută cu copilul foarte mult. De multe ori ies din sesiuni și găsesc frigiderul plin
cu mâncare, cumpărături făcute, mâncare, și rolurile astea sunt vitale. Altfel, cred că am fi putut să facem la undeva la 60-70% din munca pe care o facem. Ca om care și-a crescut copilul prin birouri, ori al meu, ori al soțului, eu, dacă o să vă cunosc părinții, o să le pup eu mâinile și știu ce mult înseamnă. Și tot timpul prietenii mei, când vin și îmi spun ceva de părinților, zic: mie nu, mie nu. Vă felicit pentru asta, pentru că cu siguranță e ceva ce voi ați menținut. Sunt foarte mulți copii care au plecat de acasă, nu mai au părinții în locul în care ei trăiesc sau pur și simplu nu au relații suficient de bune cu părinții lor. Sunt convinsă că părinții voștri, dacă sunt lângă voi și vă ajută, voi sunteți de un fel. Sau ei sunt de un fel. Sincer, mi se pare că noi n-am făcut mare lucru, dar ei, de exemplu, ai Siminei, să se mute cu toată viața lor de la Galați în Cluj. Da, minunat. Și atunci, da, plecăciunilor pentru gestul lor. Și vouă, că n-ar fi făcut-o dacă nu erați voi faini. Fii atent, în cartea asta a mea, pe care ți-o fac cadou cu tot dragul, mulțumesc frumos, am ținut-o ascunsă 3 ani de zile, am pus, este un articolaj, este un capitolaj căruia îi spune: tu întrebi, universul răspunde. De data asta o să fie George întreabă, Dacian răspunde. Da? Okay. Și de la 1 la 100 poți să alegi ce număr vrei tu. Ce număr vrei tu? Odată o să alegem 29. 29. Întrebarea 29. Cum se simte atunci când te oprești din a mai calcula riscuri și oportunități și efectiv trăiești așa cum vrei? Da, pentru copilul care lua joaca în serios, născut pe 29. Mai zici o dată? Da. Cum se simte atunci când te oprești din a mai calcula riscuri și oportunități și efectiv trăiești așa cum vrei? Cu prezență. Da, și pe măsură ce mă întreb și îmi spui lucruri, îmi dau seama că avem foarte multe lucruri în comun. Și inclusiv faptul că am scris poezii. Și inclusiv că mi-am ținut cartea ascunsă 3 ani. Grozav, da. Și inclusiv faptul că am fost pe Camino. Absolut, așa este, da. Aș descrie starea de Camino. Starea de Camino e răspunsul la întrebarea ta. Da, te înțeleg perfect. Sper să ne înțeleagă și cei de acasă, dacă nu se ducă pe Camino și o să înțeleagă. Doamne, ar trebui să bem un ceai din ăla de hectolitri ca să povestim toți 3. Știu că ați fost împreună pe Camino. Și împreună am fost. Ați fost și împreună? Da. Și ai fost și tu singur? Da, am fost întâi singur și apoi am fost și împreună. Da. Eu am trăit experiența asta singură, complet singură, dar am făcut și un traseu mai scurt. Am făcut doar ultimii 127 de kilometri. Nici nu contează, nici exact. Nu trebuie să fie Spania, nu. Da, corect. Este un spirit al locului, Absolut. Așa, când m-am întors, mi-aș fi dorit să duc pe toată lumea acolo, după care mi-am dat seama ce prostie. Chiar nu o să fac asta, deși eu sunt omul care urcă oamenii în avioane și îi duce pe la capătul lumii, numai să găsească și să se regăsească. Dar asta chiar nu o să fac, pentru că, da, starea aia de Camino trebuie să o experimentez. Și mă bucur, uite, că suntem companioni de drum în toate aspectele, inclusiv în asta. Mai zi-mi un număr. 41. Hai să vedem. Care este relația ta cu Dumnezeu? Wow! Cât timp mai avem? 2 ore? 2 zile. Wow! Hai să vedem când l-ai descoperit pe Dumnezeu, așa la nivel personal, știi, nu pe Doamne din pictat pe pereții bisericii. Da, aș zice că destul de devreme în viața mea, dar printr-o serie de emoții, aș zice direct rebel. L-am cunoscut direct rebel, în care nu înțelegeam de ce anumite lucruri sunt așa și nu altfel. De parcă eu aș fi mai bun în rolul ăla așa. Da, eu aș fi făcut altfel, Doamne. Da, exact, nu așa, fără suferință. Apoi am zis, nu, imposibil să fie fără suferință. Așa. Am avut o perioadă de vreo 6 ani în care am fost foarte religios, dar și spiritual. Că știu că le separăm, de exemplu, eu acum aș zice că spiritual, dar nu-s religios, în sensul clasic, dar atunci eram și. Nu era doar dogmatism, pentru că se nimerise cu o mare criză din viața mea, pe care am avut-o pe la 18-19 ani,
Și în anii respectivi, relația noastră a fost una și oficială, dar și cu foarte multă experimentare. Îmi place un verset din Isaia care zicea iată-mă, trimite-mă. Un fel de... Vorbește, Doamne, că robul tău ascultă. Tot acolo, da? Și asta era relația mea atunci cu Divinul. Eram foarte mult pe... Ok, primesc un semn, mă duc înspre el, fac, sigur, slujesc, fac ritualurile și așa mai departe. După anii respectivi și până în prezent, aș zice, încolțind pe Camino, da. Relația s-a dus mai mult într-una de prietenie. Deci de la cea oficială, foarte faină, bazată pe respect, s-a dus în una de prietenie. Ori, toți apropiații mei știu că eu nu prea țin legătura cu prietenii mei. Oh, da, uite, mai avem încă un lucru în comun. Și îmi place foarte mult la prietenii mei că nu se supără pe lucrul ăsta și cred că exact asta îi face prieteni. Ba chiar cineva mi-a și spus, mie îmi place să mă reîntâlnesc cu oameni care nu îmi spun, n-ai dă și tu un semn. Da. Ci îmi spun, acum e momentul perfect că ne-am văzut, la 6 luni după ce nu ne-am văzut și nu ne-am vorbit deloc, și ca și cum ne-am fi văzut ieri. Știu. Și ne reconectăm. Și foarte mult văd astfel de perioade cu Dumnezeu în care parcă și uităm unul de celălalt, dar când ne reconectăm, eram aici, erai aici, ai fost dintotdeauna, da, ok, ai văzut, bun, da, ok, minunat, mulțumesc, te iubesc, go on. Ce frumos, da, așa, e vizual am văzut asta, foarte frumos. Mai spune-mi un număr. 55? Dacă banii sunt ochiul dracului... Cum le nimerim așa, e fain. Și tu ești Fiul lui Dumnezeu, înțelegi de ce ai putea să nu ai bani? Da, clar. Da, uite ce mult îmi place asta, știi? Acum se traduce cartea aceasta în engleză și când citesc așa din ea, zic, Doamne, sunt o scriitoare mult mai bună în engleză. Și asta am percepția despre mine. Deci câteodată mă trezesc visând în engleză, o postare sună extraordinar în engleză. Dar poate că suntem mai deștepți în engleză? Nu știu, poate și am studiat în engleză mult zonele astea. Ai dreptate și atunci cred că cumva suntem mai aproape de referințele noastre, știi? Și ne validăm mai repede în engleză decât în română. Nu m-am gândit niciodată la chestia asta. În plus, poate că sunt și niște convingeri acolo cum că, bă, ăștia nu înțeleg, trebuie să le explici așa de mult, că ăștia nu înțeleg, dar ăia înțeleg, că uite, știi? Și mă gândesc că sunt și anumite cuvinte mult mai bogate. Avem și noi ale noastre, în limba română, suficiente, minunate, adânci, care în engleză își pierd sensul, dar sunt altele în engleză care nu mai răsună la fel în română, nu sunt la fel de bogate. Sau nu se păstrează sensul fidel. Da. Și chiar îmi place să mă întorc și să caut, știi, să scormonesc în cuvântul ăla, să văd de unde vine și cum a început. Da. Uite, o să-ți mai... Pune pe următoarea, dacă vrei. Următoarea? Nu, următoarea nu e pentru tine, pentru că e o întrebare foarte simplă. Este o întrebare pentru cititor. Ce faci cu convingerile tale pe care le găsești a fi limitative? Știu ce faci, nu-mi răspunde că știu foarte bine ce faci. Le operezi, ce să faci cu ele? Da, 12 pași concreți, 3 sau 13, nu mai știu la cât am ajuns, dar am construit un proces special pentru asta. Ei, acum hai să ne oprim. Ai zis 12 pași, știi, orice e cu 3 pași pentru, 12 pași pentru, acum trebuie să-mi spui. Cei 12 pași pentru a schimba. Din minte nu să știu. Încerc, totuși? Încerc așa, din 6 în 2, știi? Cum îți vin. Ok, bun. Prima dată vreau să o identific, evident. Doar că uneori o identific nu neapărat în forma în care am aflat-o. Și atunci pasul următor este să văd în ce context am început să o cred. Fie de la cine am auzit-o, fie de la cine am văzut-o trăită, că poate nu mi s-a spus. Și atunci pasul 3 vine ca redă forma fidelă în care ai aflat-o sau ai învățat-o. Da. Adică că poate tu așa cum prima dată ai experimentat-o. Da, poate tu nu i-ai zis banii sunt ochiul dracului, dar când cineva îți spune asta, tind să crezi. Și atunci, de când am început eu să cred asta? Mă uit la grădiniță, nu credeam. Da? Am început acolo, bun, cine și cum zicea, care era forma fidelă în care... Așa. Pasul 4 este unul
ciudat e contrar intuiției pentru mulți, pentru că noi îi spunem convingere limitativă și vrem să scăpăm de ea. Doar că orice lucru de care vrei să scapi te va urmări. Da. Și atunci, prima dată, vreau să văd de ce al meu creier, a mea minte, de fapt nu al meu creier, a mea minte a decis ca până astăzi să duc această convingere cu ea. Deci vreau să văd beneficiile în viața mea și cum m-a servit, că am crezut-o până în prezent. Că dacă ajung în recunoștință față de ea, e altfel despărțirea față de ceva rămas cu resentimente acolo. Bun, pasul următor ar fi să mă uit la experiențele celor de la care am preluat convingerea, să văd în viața lor dovezi ale opusului. Pentru că nimeni nu trăiește conform cu propriul standard polarizat, cu moralitatea. Da. Chiar dacă noi zicem că da, am o moralitate, poți să găsezi momente când ai încălcat acea moralitate. Evident. Și atunci, da, banii se câștigă greu, dar uite că ai noștri părinți au primit de la Ceaușescu apartament. Noi stăm 30 de ani în bancă pentru apartament, exact. Da. Și atunci, uite că banii s-au câștigat ușor. Deci, dovezi că îi putem contrazice că ăla e singurul adevăr despre viață. Pasul 6 mă uit în experiența mea și mă uit la fel când pentru mine a fost valabil opusul. Pasul 7 este unul un pic mai tehnic și anume, oricând sunt convins de ceva, convingerea opusă e prezentă în mintea mea într-o altă arie a vieții. Deci dacă cred că banii se câștigă greu, ce percep sincronic că vine ușor spre mine și o să-mi scot mintea din ideea că eu gândesc și că asta e singurul adevăr. Și eu produc. Singura realitate. Exact, da. Și eu sunt cel care face. Da, vreau să arăt omului realitatea ignorată de până atunci. Bun, pasul 8 este să schimbăm convingerea polarizată în una echilibrată. Atenție, nu una pozitivă. Una pozitivă poate fi la fel de periculoasă. E tot un lanț, doar că poate un lanț de aur, da? Exact. Da, foarte fain asta. Dacă banii, nu mai zic că banii se câștigă greu, zic banii se câștigă ușor. Este asta realitatea? Păi, banii se câștigă. Punct. Uneori greu, uneori ușor. Important e că dacă eu mă agăț într-un fel de a fi, nu mai respect viața, nu mai curg împreună, nu mai sunt starea de camino. Da. Și atunci vreau să creez o afirmație echilibrată acolo. Ăsta era pasul 8, cred că. Pasul 9 ar fi abia acum să fac ceea ce încearcă oamenii la pasul 1 să facă. Să dezleg vechea convingere și atunci mă uit la valorile mele, la ce e important pentru mine, cum mă încurcă dacă duc mai departe ideea asta în viața mea. Pasul 10 este cum mă ajută să preiau noua convingere în viața mea, în fiecare dintre valorile mele. Pasul 11 ar fi... undeva am ratat un pas, dar e ok. Pasul 11. Da, am pus, în loc de 6, am pus 7. Da, am pus 7? Ok, mai era acolo un pas cu cine îl contrazice pe cel de la care ai preluat convingerea. Da? Adică mama foarte crede... valoroasă chestia asta, da. Mama zice, banii sunt ochiul dracului. Exact când mama zice, pe cine dacă ai aduce acolo, ar spune, nu e așa. Păi, nu știu, unchiul care și-a depășit condiția, bunicii nu cred asta și aduc atâtea figuri de autoritate până când văd că cele două talere sunt egale acolo. Și nu trebuie să crezi una sau cealaltă, că ambele sunt adevărate. Ce frumoasă e și vizualizarea asta, da, și valoroasă pentru toți cei care ne urmăresc. Sunt convinsă de asta, pentru că așa știi în mintea mea cum se întâmplă tot felul de lucruri și le văd și îmi place chestia asta. Și știi ce mai îmi place? Îmi place că n-ai o metodă ușoară de a lucra cu depășirea acestor convingeri limitative, dar nu este o metodă grea. Adică nu faci o treabă și bateți de 3 ori din degete, e ceva ce poate să-mi ia 4 zile până schimb acea convingere, sau poate să-mi ia 4 luni, dar e ceva temeinic. Asta încercăm să facem, să gândim procese care ratează cât mai puține unghiuri potențiale, cât mai puține rădăcini potențiale. Și atunci de-aia au ajuns să aibă 12-13 pagini, nu știu. Da. Pe careva l-am ratat de acolo, nu știu din cap, așa.
Da, Dar pentru mine a părut o curgere firească și n-a fost niciun respiro între, dar în primul tău program pe care mi-ai spus de la limitare la libertate emoțională... Nu e în asta, e în cel financiar. E în cel financiar, da, ok. Deci da, în weekendul următor, nu așa. e nicio problemă. La un moment dat le voi afla pe toate. Super. Mai spune-mi un număr. 3. Care sunt gândurile care te frământă cel mai tare? Wow, ok. Când sunt cuplat la animalul din mine sau când sunt cuplat la îngerul din mine? Păi, da. Ce să zic, dacă am fi Cancan, aș zice când ești cuplat la animalul din tine. Bun, okay. Dar să știi că sunt mai curioasă de ce te frământă când ești în... Mintea înaltă? În mintea înaltă, da. Mă frământă cumva ce o să fie după ce nu o să mai fie nimic. Ce a fost înainte să fie ceva. Și știu că degeaba folosesc termeni temporali, că nu există un timp în acel veșnicie, spațiu, care nici măcar nu există spațiu. Da? Am fost foarte coerent cu asta. Pentru mine ai fost, da. Așa, și destul de mult mă gândesc la asta. Destul de mult. Și mai de mult am un curs avansat, cel mai avansat curs al meu, pe care l-am numit inițial Întoarcerea la 1. Ce facem noi? Să ne întoarcem la unitatea, să ajungă o zi când o să fie doi indivizi, se uită în ochi în ochi. Sunt ultimii doi de pe pământ, ca și primii doi. Ce frumos! O să zică, tu ești eu, de fapt. Și în momentul ăla se termină jocul, cumva. Da. Și observam ce mult gândeam care sunt practicile care ne apropie de acel oneness, până când în frământările astea am realizat că nu. De ce grăbesc eu chestia asta? De fapt, grăbesc distrugerea lumii. Nu? Aha. Să vină Prin Shiva înțelegerea să zică, ta, grăbești distrugerea lumii. Da. Și atunci, cumva, frământarea este, bun, și atunci, iată-mă, trimite-mă, ce aștepți de la mine? Ce să fac? Să le dau oamenilor instrumente care îi duc într-acolo sau nu îi duc într-acolo? Și răspunsul, așa cum l-am în prezent, este da, oferă, desigur, cum oferă orice din natură, dar nu grăbi. Adică oferă pentru care e nevoia din prezent. Și atunci asta e foarte mult frământarea. Când sunt spațiul ăla al meu de prieten cu Dumnezeu, da? Care sunt acele lucruri de care oamenii au nevoie ca să poată să nu-și mai creadă povestea, să poată să iasă din tiparele lor. Și mă frământă foarte mult asta și cred că exact asta mă face un ghid bun pentru alți coach. Pentru că ei sunt foarte mult stresați punctual. Ce fac cu clientul ăsta? Eu nu mă gândesc ce fac cu clientul ăsta, eu mă gândesc ce pot să fac pentru oameni ca să putem să ducem în practică efectiv în coaching, să îi ajutăm să-și lucreze lucrurile pe care vor să le îmbunătățească. Asta e frământarea foarte mult timp, ciudat de mult timp, dar ciudat de mult timp din cât stau în mintea înaltă, dar în majoritatea timpului stau în mintea joasă, în animal, și frământările de acolo sunt foarte mult legate de cum fac să nu-mi vând viitorul. Da, asta am înțeles că e o preocupare clară. Și acum, ascultându-te despre aceste frământări din mintea înaltă, îmi vine gândul, Dacian, că poate Dumnezeu te-a salvat de tine însuți dându-ți coaching-ul, pentru că am crezut până acum despre tine că ești un om care eficientizează mintea celorlalți, dar cred că de fapt ăsta ți este jocul, ca să nu dospești în mintea ta, unde te văd capabil să scrii cod la cod cu Kant, știi, și inspirat de mari gânditori ai lumii, să scrii scenariul de final. Actul final al umanității. Dar până atunci, iată, ți-a dat Dumnezeu coaching-ul și trăiești întreaga intrigă în toate aspectele în care poți trăi, pentru că un coach, un terapeut, ca și un scriitor, se spune că trăiește, și mai ales și un scriitor, că pot să spun asta despre tine, trăiește mai multe vieți deodată. Da. De aici și
Uneori lucrurile astea care ne fac să zicem gata, de ajuns, vreau să ies din asta, vreau să stau pe o bancă și să aștept autobuzul și să vedem unde mă duce. Cât ne ține treaba aia? Puțin, exact. puțin. Adică deja când sunt în avion în drum spre un loc în care mă duc să mă relaxez, îmi dau seama că asta și asta, da, abia aștept să mă întorc. Exact. Da, exact. Da. Uite, ultima întrebare de joacă. Ok. Mai zi-mi tot un număr? 13? Ce iubești la prietenii tăi? Deja mi-ai spus. Așa, bun. Atunci e ok, da? Sau să mai zic ce... Păi, dacă vrei, mi-aș bucura să știu cum... Și poate să știe și ei, știi? Bun, iubesc faptul că împărtășim îngrijorări. Așa, ce drăguț, da. Da, asta pentru că, sincer, pentru mine ăsta e contextul în care mă îmbogățesc cel mai mult, în care mă întâlnesc cu oameni și ne pierdem efectiv în discuții de la micro la macro, oricare ar fi ele. Asta cred că aș putea să fac continuu. Fără să obosești, pentru că de fapt este modul în care ai învățat să fii chibzuit, să-ți chibzuiești emoțiile, gândurile și atunci nu mai obosești, nu te mai epuizează gândirea asta continuă, ci tu ești ca la fabrică. Păi da, e o continuă încărcare-descărcare acolo. Am avut de reglat asta, pentru că ai zis foarte fain, au fost momente când eram prea plin, era rău de cât eram de plin, sau nu-mi dădeam seama că sunt epuizat și după 4 zile resimțeam. Dar în timp am învățat cumva să mai țin un pic din bateria aia, că dacă ceva doar mă descarcă e dezechilibrat, dacă ceva doar mă încarcă e dezechilibrat, dar dacă ceva mă încarcă și mă descarcă continuu, e natural și nu o să am nicio grijă. Să știi că mă bucur că am găsit acest nume simplu, dar e pe starea mea, Întâlniri Fericite. Mă bucur că ești unul dintre invitații Întâlniri Fericite, pentru că pe mine chiar mă face fericită întâlnirea noastră și faptul că am o referință de un om dincolo de fain, că tu ești impecabil ca discurs, ca muncă. Dar te las, mulțumesc, accept. Asta simt eu acum, la prima întâlnire. Ca muncă, activitate și ca rezultate, evident, dar ai o eleganță extraordinară în vibrație, în energie. Ești un om în prezența căruia e minunat să stai. Și... Știi cum a zis fiica ta? Nu tot timpul. Nu tot timpul, oricine din viața mea mi-ar spune acum același lucru, dar mulțumesc frumos. Da, sunt convinsă că nu. Până la urmă am învățat de pe Instagramul tău, din legile universale, bine zic, da? Ai pus acolo legea dualității. Când unul este minunat, sigur undeva în bucătărie, într-o cămară, în așa, nu ai vrea să-l cunoști. Deci treaba asta o cunosc fără doar și poate. Dar iată aici, în fața celor care, din comunitatea Exerciții de Fericire și din comunitatea ta, sunt sigură, am cunoscut un dacian extraordinar. Îi sunt recunoscătoare vieții că te-am întâlnit și sunt convinsă că drumurile noastre, așa cum am mers împreună pe Camino în timp diferiți și în probabil pași diferiți, sunt convinsă că drumurile noastre se vor mai intersecta și asta o să mă bucure de fiecare dată când se va întâmpla, sper. Îți mulțumesc, Dacian. Și eu, mersi frumos, aștept cu drag să ne revedem oricând e momentul potrivit. Așa o să facem.